Dealul Mare este unul dintre cele mai vechi și valoroase arealuri viticole ale României, unde tradiția și teroarul se împletesc armonios de peste 2 milenii. Ne aflăm la doar 70 de kilometri de București, traversând județele Prahova și Buzău. Este patria vinurilor roșii. Aici găsim crame de referință, precum Tohan România și Apogeum, renumită pentru succesul obținut de feteasca neagră, soiul emblematic al României. Dragilor, astăzi vă invit în Dealul Mare, unde, alături de Andrei și tatălui, Virgil Mândru, vom descoperi noutăți, experiențe de care vă puteți bucura odată ce ajungeți aici, la Apogeum și la Tohani. Vom degusta vinuri, vom descoperi camerele din conacul Apogeum, vom afla noutăți. Pregătiți? Haideți! Hello! Bine ai venit la noi! Mamă, ce frumos e aici la voi! Un mic paradis, și soare, și lumină bună, și verde mult! Deci a devenit la modă acum, toată lumea vine cu bicicleta de la București, o lasă undeva și apoi face turul cramelor din jur, este extraordinar. Dar bănuiesc că sunt mai experți decât mine. Da. Că... Sunt multe lucruri de văzut în zonă frumoase. Noi am renovat partea istorică a Tohanilor cu conacul Principelui Nicolae. Acum urmează să restaurăm și crama făcută de francezi în 1950. Este foarte important pentru noi ca cei care ne vizitează să vadă exact cum se face vinul, unde se face. Ai venit, te-ai cazat, 2 zile, ai ce face? Hai să vedem un pic și cum arată înăuntru. Bine ați venit! Bine te-am găsit, Ștefan, ce faci, cum ești? Toate bune! Bine ai venit la Apogeu! Și am ajuns și în Conac câteva vorbe despre povestea, misterul care învăluiește acest conac. Suntem, de fapt, în fostul conac al Principelui Nicolae, fratele mai mic al lui Carol al II-lea. Suntem în fosta lor casă. Este o reședință de la țară. Fosta lor casă care găzduiește totodată, în afară de iubitorii de vinuri care vă calcă pragul, și diferite acțiuni, seminarii, team building, pentru că aud... Sunt întotdeauna aici la noi evenimente, mai mult sau mai puțin private, oameni care vin și profită de frumusețea locului. Chiar și într-un team building, chiar dacă ești la o ședință, dar totuși ești în aer liber, înconjurat de vie. Și probabil altfel se nasc idei. Surpriza! Doamne! Este prima cramă în care intru și găsesc ultimul meu volum. Trebuie să-mi dai și un autograf, știi cum, adică... La cât mai multe vinuri medaliate. Doamne, m-am emoționat eu, Andrei. Cât mai multe vinuri medaliate, indiferent dacă e din fetească albă, neagră, chardonnay. Eu am un chardonnay pe care vreau să ți-l arăt astăzi, dacă tot ai venit, făcut 100% după metoda franțuzească, fermentat în baric, ținut în baric 2 ani, ținut în sticlă. Cred că trebuie să ducem chardonnay-ul la concurs. Știi că Apogeumul nu se lansează până nu ia o medalie de aur la un concurs internațional. Asta este vinul pe care îți povesteam, știi? Un chardonnay și un chardonnay franțuzit, așa, un chardonnay cu stilul de vinificație franțuzesc. Arată foarte bine. De vreo 2 ani de zile Andrei este directorul meu de marketing și de vânzări. Inițial a fost doar un concept de vin, dar nu credeam că chiar îl putem realiza. A fost făcut pe calculator, a fost făcut în birou. A devenit suficient să spui Tohani, nu mai trebuie să spui mai mult decât Tohani. Și haide să gustăm, hai să vedem ce ne iese. 2 ani de fapt cu tot cu păstrarea în baric și 1 an 3 ani, 2023 de fapt, că e 2 ani păstrarea, da. E recomandat să mai stea jumătate de an în sticlă ca să mai capete această aromă de sticlă, să spun. Dar prima impresie cum ți se pare? Așa, culoarea... N-am avut răbdare, l-am și gustat, așa că... Ai trecut de floare? Am trișat. Ai trișat un pic. Am vrea să mai luăm în alte zone, nu știu, în Australia mi-ar place. N-avem medalii în Australia. Aromă puternică de chardonnay, da? Unt, un pic de baric discret,
baric fin, te umple de arome. E foarte tânăr. Ce mai important pentru mine în vinuri? Nasul, aroma pe care ți-o dă în nas, culoarea, gustul și post-gustul să fie într-o armonie. Inedit atât prezentarea, cât și, până la urmă, degeaba ai o prezentare superbă dacă nu livrezi conținut. Iar în cazul acesta le aveam două. Și la cât mai multe medalii. De ce să fie doar una? Și măcar să în toamnă să avem un răspuns la calitatea pe care o are. Eu cred că nu poate să nu ia medalie de aur. Deci e un vin care e imposibil să nu ia. Aici am înțeles ambiția, packaging-ul, ambalajul a intervenit, dar un vin cu care te lauzi tu, îl gustăm? Da, cum să nu mergem imediat să-ți arăt o fetească albă, fetească de Tohani, care sunt sigur că o să dea la fel de tare pe spate. Fetească albă de Tohani, așa cum ți-am promis, este primul brand lansat de mine la Tohani. A plecat de la obsesia pe care o avem noi la Tohani cu feteasca neagră, de principiu, și am zis că de ce nu să extindem și către fetească albă, care, în părerea mea, este cel mai bun soi de vin alb pe care l-avem noi plantat la Tohani, mai ales pentru un vin proaspăt. Dacă e să beau un pahar de vin mai ales alb, fetească albă de Tohani mereu. Un miros super fresh, poate un pic de flori de vițe de vie, un pic de măr verde. Și prune galbene, și ananasul bine copt, și este o explozie de arome și la miros și la gust. Da. Totul spune prospețime la el, e un vin de vară, poate chiar l-aș numi, un vin pe care poți să-l bei foarte rece, într-o seară caldă de vară, e exact ce trebuie sufletului tău. Mai ales vara, o fetească albă merge mai ușor. Fiecare tip de vin are momentul lui. Când vrei să te răsfeți la un pahar de vin alb, eu zic că feteasca noastră e pe departe alegerea corectă. Dacă iubești frumosul și iubești natura și oamenii, odată ce ai ajuns aici, începi să iubești și vinul. Cei care vin la evenimente, la seminarii, dar mai ales la degustările, inclusiv cele pe timp de vară, pot să se și cazeze aici? Obligatoriu. Îmi permit să-ți arăt? Mergem către apartamente. Uite ce priveliște minunată. Este toată grădina, parcul din fața conacului. De aici se ajunge la camere. Întotdeauna la cramă ai nevoie să te oprești, pentru că suntem în România și legea este mai strictă ca în alte țări. Îi găzduim pe oaspeții noștri, avem 19 spații de cazare, sunt 4 apartamente, restul sunt camere duble. Acesta este apartamentul regal, suita, de fapt și de drept, unde pe vremuri, fiind zona de sud, locuiau într-adevăr capetele coronate. Ne bucurăm de ceea ce mulți dintre musafirii noștri au descris ca mica Toscana din România. Un balcon extraordinar de frumos, de unde se văd împrejurimile. Suntem, evident, într-o zonă de vin, înconjurați de viță de vie. Și o dimineață, la cafea, începem ziua într-un mod așa mai plăcut. Totul la superlativ, dacă vrei să te relaxezi într-un colț de rai, care încă nu este atât de cunoscut de marele public, Conacul Apogeum cred că este una dintre opririle obligatorii de pe drumul vinului din România. Ajungem și în cramă. Pe ajungem, de asta am venit. Trebuie să ajungem în cramă pentru că crama noastră probabil este o cramă unică la noi în țară. Producem printr-o metodă foarte veche, producem o singură etichetă și exploatăm un singur soi. Aici se face Apogeum, folosim amfore, sunt produse la Pisa, în Toscana. Amforele nu au sistem de încălzire sau răcire, nu au control de temperatură, au foarte puține elemente de inox, iar ce se vede în exterior este și pe interior. Per total, undeva la 6-7 luni de zile, vinul stă pe amforă și imediat ulterior va fi transferat în butoaiele pe care mergem să le vedem imediat. Avem butoaie foarte faine în beci. În beci, mergem jos. Îți arăt beciul. Nu să-ți prezint, pentru că l-ai văzut probabil de câteva ori până acum, dar e o plăcere de fiecare dată. pentru energiile bune.
Am tras clopotul! La Apogeum am reușit să creăm acea mică zonă în care mulți ne compară cu vinul, vorbesc de consumatori, și acum fără să-mi fie înțeleasă greșită expresie, dar și mulți producători încearcă cumva să ajungă la standardul nostru. Crama Apogeum, conacul Apogeum, vinul Apogeum, este emblematic acest Apogeum din absolut toate punctele de vedere. Domnul Mândru a fost și trebuie să fie și în continuare mândru de ce a reușit să facă cu Fetească Neagră și a avut un speech în care s-a exprimat așa: consider că în a mea carieră de enolog, de producător de vin, am atins un apogeu cu această Fetească Neagră. Și atunci apogeul a sunat atât de bine încât l-a ales pentru numele vinului. Ce vrem noi să lansăm în luna august, suntem în ultimele pregătiri, nu arată perfect, dar pot să-ți povestesc un pic despre cum va arăta. Și aici intrăm în zona modernă. Pentru mine, personal, este cea mai mare investiție pe care am făcut-o până acum în cariera mea în domeniul vinului și ne interesează să fie o cramă turistică. Foarte important pentru noi este să educăm pe cei care vin la noi, să le arătăm cum facem noi vinul și să le sădim așa o sămânță de pasiune, pentru că am vrea ca cei care ne vizitează să devină încetul prieteni ai vinului și, bineînțeles, prieteni ai vinului nostru. O cramă care să fie vizitată în următorii ani de vreun 1 milion de oameni, cam aici e targetul nostru. La ora asta este una dintre cele mai vizitate crame din România. Ne avantajează foarte mult și faptul că suntem foarte aproape de București. De fiecare dată când vin aici am surprise, așa le rânduiești. Sper să avem tot timpul surprize. Iată! Dragilor, sper că v-am făcut curioși, așadar vă invit și pe voi aici în inima arealului viticol Dealul Mare, aici la Tohani, România, și la Apogeum, fie cu bicicleta, cu mașina sau cu orice alt mijloc de transport. Vă puteți bucura de degustări, de ateliere de cupajare, de vizite și experiență, fie în vie, fie în cramă. Este o experiență sau sunt experiențe de neuitat, indiferent că vii singur, însoțit sau, de ce nu, în grup.